Casa asta e grădina noastră, plină de roșii și de castraveți. Aici în spate trebuie să facem 2 geamuri pentru aerisire. N-am reușit să facem aerisirea pe margini pentru că a plouat, dar într-un fel a fost bine că n-a fost cald în solar. Suntem pe sfârșit, aproape e gata. Haideți să vă arăt și zmeura. Avem câteva fire de zmeură. S-au prins. Aici avem niște frăguțe. Căpșunile le avem mai încolo. O să vi le arăt ca să vă arăt și căminul de apă. Aici avem o pompă în curte, la poartă. Să pun tot ce trebuie. Așa, gardul ăsta va trebui să-l facem într-o zi. Că e singurul care a rămas nefăcut. Solarul nostru care se vede din satelit.